Murim de atâția ani și atâtea dată. Murim degeaba, noapte ca și zi. Murim invidiindu-i pe cei zii. Murim de răzbunarea unor fleacuri. Murim de ștreanguri și murim de tunuri. Murim absurd, de miere și venin. Murim de cei ce au fost, de cei ce vin. Murim de lipsuri și murim de bunuri. Nu ne putem ascunde nicăierea, în gaură de șarpe sau în aer, în fața morții, purtând stingher, cădem și ne acoperă pe cer. Murim de moartea noastră necitață, murim de necitața noastră viață. Străini suntem în viața noastră toată, măcar un om de ne-ar mai ține minte, măcar un vânt în geamuri să ne bată, să se mai schimbe între noi cuvinte. Și ne-am închis cu lacăte geroase. La telefon măcar greșeală nu e, cu voia noastră egoiști, prin case, cu voia noastră ne-am bătut în cuie. Murim precipitat, mai mult deodată, și nu ne știe nimeni de moarte. Plurală existență înstrăinată ne înghesuim, dar ne simțim departe. Și vai, era în satele de munte distanța între noi ca de planete. Și ne știam viața la munte și ne căutam cu apă orice sete. Murim aici și nimeni nu ne aude, blocați într-o oială șoferească. Și ne e dor de oameni și de rude, și ne e dor de însăși viața noastră. Suntem pe mâna unor mari nebuni. Sunt nopți și zile pe pământ. Când nu mai e nimic asfânt și omul trage în juc din greu. Nebunii pleacă din spital și intră în câmpul social și îl ucid pe Dumnezeu. Nebunii urcă în vârf de tot, comandă lumea idiot, declară zilnic un război. Morim săraci, morim umili, din moftul unor imbecili și este vai și amar de noi. Suntem pe mâna unor nebuni, suntem pe mâna unor mari nebuni. Nebunii fac în lume foc, în oamenii nu mai cred deloc, ca în religie care au fost. Zoologia era preț, stau geniile în coteț, iar Shakespeare îi se par un prost. Nu mai există nici valori, nu se mai nasc nemuritori. Există bani și atâta tot. Să fim maimuțe în carnaval. Maimuța n-are ideal. Maimuța are numai bot. Suntem pe mâna unor nebuni. Suntem pe mâna unor mari nebuni. Sunt puse țările la zid. Democrația e un zid. Sub echilibrul purul frânt. Se aruncă lume maladii. Popoarele spre a sărări. Că-s prea mulți oameni pe pământ. Și totuși, neamul omenesc, contrar a celor ce-l gândesc, va ridica pământul în cer. Din piatră ne vom lua o văz și vom lansa cumplitul văz din ochii orbi ai lui Homer. Dar, deocamdată, suntem pe mâna unor nebuni. Suntem pe mâna unor vă ofer o mostră de colind, semnat Adrian Fonus. Minsorile nici nu mai cad în viscoluri cu vaiet, scânteietorul lor răsat plutește blând în aer. Respiră-n toate un mister, ce satul în drumă. Trei sferturi să se așe în cer și doar un sfert în humă.
sunt săran sau înger, sunt pe semne, cei care de atâția ani aduc în casă lemne și suflă focul lor mereu, sporindu-ne în trește. Să fie cald lui Dumnezeu, la mulți ani rămâne. A trăi, a respira, a gândi. Am sentimentul sau iluzia că pe toate acestea le-am făcut prin muzică. Nimic nu este mai variat decât țara în care m-am născut. Pare banală totuși câmpia aceasta moldavă, cu lanurile de orz și de porumb, cu fâșiile de codru bătrân, fără vreo fărâmă de lumină la orizont, cu satele vechi zărindu-se printre mesteceni și sălci. Satul meu este ca multe altele. Are o biserică frumoasă, cu icoane aurite, tremurând vii prin fumul de tămâie. Melancolia infinită a drumurilor pustii, fără vreun copac, vreun tufiș, vreo bornă, ci doar nici colo o fântână cu cumpănă din cele rătăcite pe întinderea câmpiei, evocând timpuri preistorice. Nesfârșitul șir de care românești, cu boii adormiți în jug, și departe, departe de tot, fluierul unui cioban. Port o dublă pecete, de țăran și de mistică. Pământul și religia au fost divinitățile copilăriei mele. Le-am rămas credincios, transferându-le în muzică. Tot George Enescu. Când sunt pe scenă, mă străduiesc să uit tămatul acolo. Mă transpun, evadez. Este genul unui om care trăiește perpetu o stare de vis cu ochii deschiși. În toate clipele vieții mele am visat muzică. Aceasta ține, evident, de alcătuirea ființei mele, dar și de activitatea mea de compozitor. Dacă în mintea lui un artist nu urmărește o himeră ziua și noaptea, indiferent că plouă sau că bate vântul, e sigur că nu-i va reuși niciodată nimic. Unui creator îi trebuie, fără îndoială, mult curaj ca să-și ducă la bun sfârșit opera. Unui virtuoz îi trebuie și mai mult ca să suporte efortul zilnic cu perspectiva unei clipe scurte de fericire. Trăim sub semnul perfecțiunii. Dar, spunea Enescu, în artă important este să vibrezi tu însuți și să-i faci să vibreze și pe ceilalți. Îmi place scena, dar nu atunci când pe ea apar doar inși dresați, afirma compozitorul. După o viață de muncă și de meditație, mi se pare câteodată că am înțeles în sfârșit ce înseamnă să interpretez marile compoziții cu o totală simplitate. În acele zile simt plăcere pe scenă. Nu certitudinea de a fi perfect, ci bucuria de a vorbi o limbă umană și fraternă. Nu mai doresc decât un singur lucru pe lume, să traduc până în ultima mea clipă ceea ce freamătă în mine, să storc până la ultima picătură sucul fructului sălbatic pe care anii l-au copt. Atât timp cât exist, spunea George Enescu, vreau să cânt. Visez tot timpul, ascult fără să înțeleg, evadez compunând. Viața este un vis. Visul este toată viața mea. Cât de mult consolează muzica, spunea George Enescu. Ea mă ajută să-mi păstrez calmul. Binecuvântată să fie muzica și fericiți să fie modeștii ei slujitori. Mulțumesc lui Dumnezeu că lumea exterioară mă interesează mai mult decât propria în persoană, spunea Enescu. Ajuns în port, privesc oceanul vieții mele, valurile care se domolesc în depărtare și nu mai rămâne decât oglinda netedă ce reflectă cerul. Cerul meu. Muzică. Am plătit.
am plătit, mi se pare. Dovedind un respect absolut pentru arta mea, religia mea, ar trebui să spun. Cum cred în muzica pe care am iubit-o atâta, cred în Dumnezeu care m-a creat. Trebuie să fii foarte naiv, după umila mea părere, ca să declar cu seriozitate că El nu există. Pentru că nu-L vedem. El este de adorat și pentru că am ajuns să mărturisesc gusturile și credințele, să o fac până la capăt. Voi fi drept cu mine, spunând pentru a sfârși, că nu am căutat gloria și fala ei. Povestea aceasta a mea a început aici, pe plaiurile Moldave, și se termină acolo, în inima Parisului. Ca să ajung din satul meu natal în marele oraș unde îmi termin drumul, am luat pe o cale prăfuită, străjuită de copaci până departe, departe, la nesfârșit. Drumul a fost lung, desigur. Ce scurt mi s-a părut. Îmi revine în memorie incandescența lirică a poetului Adrian Păunescu. Suflet clocotitor care a iubit și a urât paroxistic în hiperbole, artist liber de orice constrângere, Adrian Păunescu scria: suntem umanitatea sub escortă. Mărșăluim îngenunchiați sub cer și vai, pământul nu ne mai suportă și ne înghite ospitalier. Clădim civilizații arogante ca semn că nu ne pasă de nimic. Și brusc vulcanii o pornesc pe pante și orice lider devine mic. Ceva se întâmplă și în afara noastră, cum se întâmplă și noi curent, și sar civilizații pe fereastră pe când se sparge țara în continent. Nimic din tot ce e n-o să rămână. Computere, mașini și sateliți, într-o secundă totul e țărână, care își resoarbe îngerii striviți. Aceasta e o lume nebunească pe care noi n-o mai putem salva, menită și să scadă și să crească, purtând principiul răstignirii în ea și, ca într-o demonică risipă, cu bine și cu rău, în terci egal, pământul ne înghite într-o clipă și iată ce e mal devine val. Se anulează ura și iubirea, culorile se prăbușesc în iad și brusc maternități și cimitire în gropnițe necunoscute cad. Suntem umanitatea condamnată să îndure cald și rece, fel de fel. Vin cu dobândă notele de plată și nu mai sunt instanțe de apel. Ce lume, ca o tragică amantă, asasinată de instanțe reci. Și amintirea ei halucinantă din creier mi se stinge pentru veci. Cândva, prun greier, dacă o să poată, va mai cânta peste pustiu cri, cri, despre o lume care a fost odată. O, biata noastră lume scufundată, o lume care nu mai poate fi. Timpul vieții ni-i scurt, hai să-l facem curat. Trăiesc unii din furt, alții doar din ce au dat. Sunt săraci și bogați, lovesc lașii pe bravi. Voi, ce lună zburați, până la cer vă urcați pe spinări de noi sclavi. Lumea e plină de răni și de doctori docenți, și de măști, și de vămi, și de mari inocenți. Fiindcă nașteți copii apărații luptând, doborâți monștri vice de un veac de vecii doli pun pe pământ. Pe pământ avem de toate, și mai bune, și mai rele, și închisori, și libertate,
și-a putea și nu se poate, și ruine și cetate, genii mari și frunți tembele, vânt ce stă și vânt ce bate, și martiri, dar și michele, nedreptate și dreptate, și-a putea și nu se poate, și noroi și stele. Permiteți-mi să vă aduc în case o undă din atmosfera sărbătorilor ce vor veni. Ne luăm rămas bun de la Dulcea Bucovină prin vocea lui Adrian Păunescu. Colindul colindelor. Mai e vreme de colinde. Se mai poate. Dacă sufletul rămâne cel mai mare dintre toate, dar colinda din colinde n-are roluri, n-are mască, și pe ea tot omul lumii e chemat să o rostească. Steaua, sorcova și capra, plugușorul și ajunul le vor învăța copiii, nu le va uita niciunul. În colindă, cel puternic și cel sfânt este cuvântul, cum unește într-o noapte omul, cerul și pământul. Noi prea mult ale noastre le-am pierdut la cotitură. Prin colindele acestea revenim la starea pură, ca într-o stampă din răstimpuri, pe la geamuri sunt copii și pe oameni la ceruri, ca toți morții și toți vii. N-am murit ca neam al lumii într-o clipă viforoasă, cât colindele colindă și copiii sunt acasă. Cum și astăzi ne întoarcem și pe prunci îi vom deprinde să nu uite niciodată oameni, țară și colinde. Vin copiii să dezlege din obraj fantasme roșii. Hei, primiți-i cu colindul către sar în ei strămoșii. Și colindul semn heraldic și cultură în mișcare, că prin el deschidem firea și că spiritul nu moare. Și în sufletul prielnic pentru fapte osebite, clopoței pun în soare, cerul florile-și trimite. N-a murit colindul nostru, se mai poate. Lerui ler, florile d'albe, la mulți ani, cu sănătate. Cu ochii împăienjeniți, de parcă împâlcuie retina, am înțeles, mai e puțin, și voi ieși din Bucovina. De unde mă întreb, mai am în minte atâta dor de ducă, de nu rămân aici, să simt de parcă un fânul să usucă. Chiar florile aici au o componentă neîntâlnită, iar caii înfierbântați mai stau cu foc de iarbă sub copită. Să nu mai văd, să nu mai știu. Eu ies plângând din Bucovina.